Ceangăii sunt un grup etnografic maghiar format astăzi din trei populații cu localizări geografice diferite. Ceangăii din Moldova, de confesiune romano-catolică și de naționalitate românească, ceangăiască sau maghiară. Ceangăii din zona Ghimeș, județul Bacău, de confesiune romano-catolică și de naționalitate ceangăiască sau maghiară. Ceangăii din zona Șapte Sate, din țara Bârsăi, județul Brașov, de confesiune evanghelică, luterană și de naționalitate maghiară. Nu trebuie confundați cu secuii din Bucovina, o populație maghiară care a trăit în județul Suceava între 1777 și 1940. Portul popular ceangăiesc este un tip de îmbrăcăminte specific locuitorilor ceangăi din zona Moldovei, rezultat din contopirea unor mai multe culturi timp de mai multe secole. Ceangăi din Moldova. Ținuta se caracterizează prin pantaloni din lână, ie cu mâneci lungi, brâu în talie, pălărie, ghete și cu cime, încălțămintea cea din urmă fiind mai recentă. Acest costum era obișnuit în rândul popoarelor din sud-estul Europei, dar s-a păstrat neschimbat în rândul comunității ceangăiești. A fost un port comun în trecut bulgarilor, ucrainienilor, românilor. Se aseamănă cu actuala formă a portului secuiesc. Ceangăii și românii numesc astăzi această ținută port maghiar, în timp ce maghiarii din Transilvania costum românesc, pentru că elementele din această ținută pot fi văzute și în rândul românilor. Ceangăii din Ghimeș. Portul bărbătesc al ceangăilor seamănă în mare parte cu cel din Moldova, excepție făcând cioarecii și ițarii, ce sunt mai strânți, purtându-se cu bocanci. Se poartă cămașa cu mânecă largă sau cu manșetă brodată, gulerul mic fiind frumos ornat. Șerparul foarte lat, purtat pe vremuri, este înlocuit cu unul mai îngust. Pălăria neagră cu borduri mici se poartă mai ales de către flăcăi, împreună cu un buchet colorat. Pieptarul e foarte bogat ornat, șumanul lung de culoare neagră se ornează discret cu șiret și șnuri, dar numai prin părțile buzunarelor și ale gulerului. Iarna capul se acoperă cu căciulă neagră. Portul ceangăiesc feminin seamănă și el cu cel moldovenesc. Ia cu altiță ornată pe vremuri cu broderii de forme geometrice, cu sute pe dos, are în prezent broderie cu motive florare multicolore, ornarea tradițională păstrându-se doar la crețuri. Ceangăi din țara Bârsei. Portul ceangăiesc feminin constă într-un buchet de flori, de la fusta lungă cu ham până la portul popular în stil săsesc, care la rândul lui a fost preluat de către locuitorii din zonă din perioada renascentistă maghiară. Femeile și fetele își împodobesc îndeosebi capul, iar părul este prins în coadă și încolăcit pe partea superioară a capului. Conform tradiției maghiare, pe aceasta se așează o cununiță cu șiraguri de mărgele care în timpul mersului zornaie. Se poartă bonetă pe care, în locul voalului alb, care se poartă în zilele lucrătoare ale săptămânii, se leagă năframă colorată. Se poartă bonetă brodată de o formă specifică, din cânepă împletesc un coc în formă de semicerc sau de potcoavă acoperită de o țesătură albă, care se fixează în partea dorsală a bonetei. Peste aceasta vine voalul alb dintr-o țesătură fină care este presat pe o panglică roșie legată în spate deasupra frunții. Aceasta, în general, este prinsă de coc cu 6 ace ornate, foarte frumos aurite, în așa mod încât 2 se regăsesc deasupra cocului, iar 2 colateral.
Portul bărbaților constă din pălărie neagră cu bor lat, cojoc care se trage peste cămașă strânsă cu șerpar. De sărbători poartă pieptar negru și ciorapi albi strânși. Locuitorii din satul nou au păstrat portul vechi maghiar folosit de sași. Bărbații poartă o manta albastră cu croi lung, pantalon maghiar din postav de culoare închisă ale sașilor tot timpul săptămânii. Bărbații din 7 sate poartă în timpul verii cămăși largi, din pânză de cânepă. Gulerul este rigid, în față se închide cu un șnur cu ciucure. Cămașa este lungă, este purtată în exterior, partea inferioară ajunge aproape până la genunchi. Cămașa este strânsă cu un brâu lat cu chimir. În acesta se țineau banii și documentele și pe el a fost fixat și tocul pentru cuțit, respectiv și punga pentru instrumentul de făcut foc. Portul popular al femeilor din 7 sate are 2 variante cunoscute. Cel mai vechi este portul cu fustă lungă cu ham, iar cel nou este portul săsesc. În ocaziile mai speciale ale vieții, pe vestimentație domină culoarea albă, spre exemplu la căsătorie sau în mormântare. Fetele aveau împletit părul în 2 codițe, femeile îl purtau în coc, peste aceasta puneau scufia. Pe cămășile pentru femei, broderia părții crețe făcea referire la vârsta femeii. Cămășile fetelor erau brodate cu roșu, cămășile femeilor erau brodate cu galben, cusătura de margine era roșie, iar cămășile femeilor bătrâne erau brodate cu fir de culoare alb gălbui și era ornat cu volane albe. La final se cuvine să adăugăm faptul că denumirea de ceangă este una externă acestor comunități, vehiculată mai mult de mediile academice. Ea are origine secuiască de la secuiescul ceanganii. Ei își spun români catolici și nu acceptă să fie numiți ceangăi. Ceangăii secui, pe de altă parte, se consideră secui. În prezent, cele 2 graiuri cengăiești, cel românesc transilvanean și cel secuiesc, sunt pe cale de dispariție. La recensământul din 2002, la nivel de țară, doar 1260 de persoane s-au declarat ceangăi.